În timpul iernii, vremea poate deveni imprevizibilă și periculoasă. Ninsorile abundente, viscolul și temperaturile extreme pot afecta drumurile, transportul și siguranța oamenilor. Pentru a ne ajuta să ne pregătim din timp, Administrația Națională de Meteorologie emite coduri de avertizare. Aceste coduri sunt de 3 tipuri: galben, portocaliu și roșu. Fiecare dintre ele semnalează un nivel diferit de pericol și ne ajută să înțelegem ce măsuri trebuie să luăm. Cod galben: atenționare pentru vreme severă, dar fără pericole extreme. Codul galben este cel mai slab nivel de avertizare. Acesta indică ninsori moderate, vânt slab sau moderat și o ușoară scădere a vizibilității. Drumurile pot deveni alunecoase, iar stratul de zăpadă se poate depune treptat. Dacă te afli în trafic, este important să conduci prudent, să păstrezi distanța față de alte vehicule și să ai mașina echipată cu anvelope de iarnă și lichid de parbriz rezistent la îngheț. În această situație, viața de zi cu zi poate continua normal, dar este recomandat să urmărești prognoza meteo și să fii pregătit pentru o posibilă înrăutățire a vremii. Cod portocaliu: fenomene meteo periculoase cu impact semnificativ. Codul portocaliu înseamnă că vremea devine severă și poate cauza probleme serioase. Ninsorile sunt abundente, vântul este puternic, iar vizibilitatea poate scădea drastic. În timpul unui cod portocaliu, rafalele de vânt pot depăși 70 de km pe oră, ceea ce duce la formarea troienelor de zăpadă. Acestea pot bloca drumurile și îngreuna intervenția echipelor de dejăpezire. Dacă trebuie să călătorești, verifică starea drumurilor înainte de a pleca, ia cu tine apă, alimente, lanternă și haine groase. Este posibil ca transportul public să fie afectat, iar unele drumuri să fie închise temporar. Se recomandă evitarea deplasărilor lungi și pregătirea pentru posibile întreruperi ale curentului electric, mai ales în zonele rurale. Cod roșu: pericol extrem. Stai în casă. Codul roșu este cea mai gravă avertizare meteorologică. Acesta semnalează viscol puternic, ninsori extreme și vânt cu viteze de peste 90 de km pe oră. În aceste condiții, vizibilitatea poate fi aproape de zero, iar drumurile devin complet impracticabile. Autoritățile pot decide să închidă circulația și să restricționeze deplasările pentru a evita accidentele. Dacă te afli într-o zonă afectată de cod roșu, evită complet deplasările. Ieșitul din casă poate fi periculos. Pregătește provizii pentru cel puțin 40 și 8 de ore. Asigură-te că ai suficiente alimente, apă și medicamente esențiale. Verifică sistemul de încălzire. Ai lemne, gaz sau altă sursă de căldură în caz de urgență. Fii atent la anunțurile autorităților. Acestea pot furniza informații esențiale despre măsurile de siguranță. În astfel de situații extreme, intervenția echipelor de salvare poate fi îngreunată din cauza condițiilor meteo severe. Cum sunt emise avertizările meteo? Avertizările meteorologice sunt emise de specialiști pe baza unor analize detaliate ale vremii. Acestea sunt realizate cu ajutorul sateliților meteorologici, care monitorizează furtunile din spațiu, stațiilor meteo, care măsoară temperatura, vântul și precipitațiile, modelelor computerizate, care estimează cum va evolua vremea. Odată emise, aceste avertizări sunt transmise către populație prin sistemul RO Alert, notificări de urgență pe telefon, televiziuni și radio, anunțuri oficiale despre starea vremii, aplicații meteo și rețele sociale, actualizări rapide despre codurile meteo. Ce trebuie să faci pentru a fi pregătit? Fiecare cod meteo vine cu recomandări specifice, dar există câteva măsuri generale pe care trebuie să le iei în timpul iernii. Verifică zilnic prognoza meteo, mai ales dacă trebuie să pleci la drum.
Asigură-te că mașina ta este echipată pentru iarnă, anvelope de iarnă, lanțuri, lopată, nisip și o pătură groasă în portbagaj. Pregătește-ți casa pentru temperaturi scăzute, verifică izolația, sistemul de încălzire și sursele alternative de energie. Ai mereu la îndemână un kit de urgență, lanternă, baterii, apă, alimente neperisabile și medicamente esențiale. Respectă avertizările autorităților. Dacă ți se recomandă să nu călătorești, nu risca inutil. Exemple din România. Lecții din trecut. De-a lungul anilor, România s-a confruntat cu ierni extreme care ne-au arătat cât de important este să respectăm avertizările meteo. În 2012, ninsorile masive au izolat sute de localități din sudul țării, lăsând oameni fără electricitate și provizii timp de zile întregi. În 2014, un viscol puternic a blocat drumuri naționale și a dus la numeroase intervenții ale echipelor de salvare. În 2018, ninsorile abundente au paralizat autostrada Soarelui, iar sute de șoferi au rămas blocați în mașini ore întregi. Aceste evenimente ne-au învățat că pregătirea este esențială și că respectarea avertizărilor Cele mai nebunești fenomene vieți. meteo din lume legate de zăpadă. Când vine vorba de iarnă extremă, planeta noastră a înregistrat fenomene meteo care par de necrezut. Iată câteva dintre cele mai șocante recorduri legate de zăpadă și frig. Cea mai mare cantitate de zăpadă căzută într-o singură zi, în 1921, în Silver Lake, Colorado, s-au acumulat 193 de centimetri de zăpadă în doar 24 de ore. Practic, într-o singură zi, casele și drumurile au fost complet îngropate sub un munte de omăt. Cel mai mare strat de zăpadă înregistrat vreodată, în 1956, în munții Baker, SUA, s-a acumulat un strat total de 31 de metri de zăpadă pe tot parcursul iernii. La finalul sezonului, oamenii nu mai puteau vedea acoperișurile clădirilor. Cel mai puternic viscol, în 1972, în Iran, un viscol de proporții catastrofale a îngropat sate întregi sub peste 8 metri de zăpadă. Această furtună a fost atât de puternică încât întreaga regiune a fost complet izolată de restul lumii. Cea mai scăzută temperatură înregistrată vreodată pe Pământ, la stația meteorologică Vostok din Antarctica, în anul 1983, s-au măsurat -80 și 9,2 grade Celsius. În asemenea condiții, expunerea de doar câteva minute la aer liber poate cauza îngheț instantaneu. Cea mai mare furtună de zăpadă din istorie, în 1888, coasta de est a Statelor Unite a fost lovită de o furtună devastatoare care a paralizat complet New York și Boston. Trenurile au fost îngropate sub zăpadă, iar clădirile au fost acoperite de troiene uriașe. Aceste fenomene ne arată cât de puternică poate fi natura și cât de important este să fim pregătiți pentru vremea extremă. Concluzie. De ce este important să fim pregătiți pentru vremea severă? Iarna poate fi imprevizibilă, iar condițiile meteo extreme pot apărea brusc, afectând întreaga țară. Codurile meteo nu sunt doar simple avertizări, ele ne ajută să ne protejăm viețile și bunurile. Un cod galben poate părea inofensiv, dar fără prudență, un drum alunecos poate duce la accidente. Un cod portocaliu poate paraliza transportul, lăsând oameni blocați pe drumuri sau fără curent electric. Un cod roșu poate deveni o situație de urgență, în care fiecare oră contează pentru siguranța ta. În astfel de momente, pregătirea face diferența dintre un mic disconfort și o situație de criză. Dacă ne informăm din timp, ne echipăm corect și respectăm indicațiile autorităților, putem evita probleme grave. Ce poți face chiar acum pentru a fi pregătit?
Verifică zilnic prognoza meteo și alertele ANEM. Pregătește-ți un kit de urgență pentru iarnă. Apă, alimente neperisabile, lanternă, baterii, haine groase și medicamente esențiale. Asigură-te că mașina ta este echipată cu anvelope de iarnă, lanțuri și provizii pentru drum. Informează-ți familia și prietenii despre codurile meteo și măsurile de siguranță. Împărtășește această informație. Acum că știi cât de importante sunt codurile meteo, ajută și alți oameni să fie pregătiți. Distribuie aceste informații prietenilor și familiei tale. Dacă ți-a fost util acest material, lasă un comentariu și spune-ne cum te pregătești tu pentru iarnă. Nu uita să te abonezi pentru mai multe informații utile despre siguranță și fenomene meteo extreme. Fii informat, fii pregătit și ai grijă de tine și de cei din jur.